Seria Întâlniri periculoase, Narcisistul și dezorganizatul. Episodul 2. Confuzia emoțională, iubire, frică și control. Confuzia nu apare brusc, se strecoară încet ca un fum care pătrunde prin crăpături invizibile. La început totul era intens și constant, atenție, cuvinte calde, promisiuni implicite. Apoi, fără avertisment, apar primele tăceri, primele schimbări de ton, primele retrageri inexplicabile. Și tu începi să te întrebi, oare am făcut ceva greșit? Aceasta este faza în care iubirea se amestecă cu frica și devine imposibil de separat una de alta. Apropierea aduce bucurie, dar și panică. Distanțarea aduce durere, dar și o iluzorie confirmare că încă îți pasă. Într-un atașament dezorganizat, aceste două impulsuri opuse vin mai aproape și nu mă răni că există. Narcisistul știe, chiar dacă nu conștientizează teoretic, cum să folosească acest paradox. Alternând validarea cu respingerea, creează o dinamică de push-pull care te ține captiv. Ce simți în această etapă? Te agăți de momentele frumoase încercând să le prelungești cu orice preț. Începi să spui la îndoială percepțiile, poate ești prea sensibil, poate îți imaginezi. Mintea ta caută explicații logice pentru comportamente care de fapt sunt control. Adevărul dur, confuzia nu este o dovadă de iubire profundă, este o strategie prin care realitatea ta este destabilizată. Când nu mai știi care este adevărul tău, devii mai ușor de manipulat. Avertisment. Dacă trăiești mai mult în nesiguranță decât în liniște, nu e iubire sănătoasă. Dacă te întrebi constant dacă tu ești problemă, există o șansă mai mare să fii prins într-un tipar de abuz emoțional. Cine te iubește cu adevărat, îți întărește încrederea în tine. Nu o erodează. Ghidaj practic, ține un jurnal al interacțiunilor, notează ce s-a întâmplat, ce ai simțit și cum te-ai simțit după. Discută cu un prieten de încredere sau cu un terapeut despre situație, pentru o perspectivă externă. Reamintește-ți, confuzia nu este iubire, confuzia este semnul lipsei de siguranță. Pe măsură ce avansăm în serie, vom explora cum acest ciclu de apropiere și respingere nu doar te obosește, ci îți rescrie complet felul în care te percepi pe tine și lumea. În episodul următor vom vorbi despre intermitență, arma invizibilă care te leagă și mai strâns de această relație.